Grozav a calificat-o pe Petrolul în grupele Cupei României. Golul victoriei cu Poliaș a venit când scorul era 1-1 în minutul 120, fază la care atacantul grec Constantinos Dumțios se afla în offside. Ploieștenii au dominat prima repriză. După bara lui Tolea a venit golul lui Ducanski. Gazdele au egalat în minutul 67 prin Ștefanovici și meciul a intrat în prelungiri. Grozav a avut și o bară înainte să marcheze golul izbăvitor. Roș pentru Ricardinho, înspre Grozav, deviază Grozav, respinge Șeroni, Grozav!